Distinse domnule profesor Randy Schekman, onorate domnule președinte al Academiei de Științe Republicii Moldova, domnul academician Ion Tighineanu, onorați academicieni, onorată asistență, înalt senat, dragi colegi, doamnelor și domnilor, bună ziua! Secole la rând, în învățământul universitar mondial, dăinuie o frumoasă tradiție de a acorda titlul onorific, Doctor Honoris Causa, celor mai remarcabile personalități la nivel național și internațional, în semn de profundă gratitudine și înaltă apreciere a meritelor deosebite și contribuții substanțiale pentru dezvoltarea societății și progresului efectiv al omenirii. Cu sprijinul, ajutorul și participarea nemijlocită a domniilor lor, Universitatea se aliniază la standardele internaționale și exigențele timpului. Se înregistrează în sistemul mondial al învățământului superior medical și farmaceutic și în area europeană a cercetării. Se creează condiții favorabile pentru realizarea mobilității academice, a tineretului studios și personalul științifico-didactic pentru efectuarea cercetărilor științifice. Se deschid noi orizonturi și perspective reale de promovare a imaginii învățământului superior și anume a instituției noastre pe arena mondială. Ședința festivă a Senatului de astăzi, conform deciziei Senatului din 040923, proces verbal numărul 9, este consacrată conferirea titlului onorific Doctor Honoris Causa a Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testemițanu din Republica Moldova, domnului Randy Schekman, remarcabil cercetător cu renume mondial de la Institutul Medical Howard Hughes și profesor universitar de Biologie Celulară în cadrul Departamentul de Biologie Moleculară și Celulară la Universitatea California din Berkeley, Statele Unite ale Americii. Laureat al Premiului Nobel în Medicină, distins în anul 2013. Domnia sa ne-a onorat cu prezența. La ședință participă de asemenea membrii Senatului, șef de catedră de subdiviziuni, academicieni, profesori, studenți, medici rezidenți, studenți doctoranți, reprezentanți ai Academiei de Științe Republicii Moldova, al mediului academic științific din țară. Distins Senat, dragi colegi, onorată asistență, permiteți-mi să declar deschisă ședința.
Mulțumim, luați loc. Onorată asistență, prezint atenției dumneavoastră laudațio în onoarea distinsului profesor Randy Schekman cu ocazia acordării titlului onorific Doctor Honoris Causa al USMF Nicolae Testemițanu. Domnul profesor s-a născut la 30 decembrie 1948 în orașul Sfântul Paul, capitala statului Minnesota, Statele Unite ale Americii, într-o familie evreiască cu origini basarabene. Buneii, din partea mamei, domnul Schekman, provin din orășelul Lipcan, raionul Briceni. În anul 1927, familia a imigrat în Statele Unite ale Americii. Astfel, ca vizita domnului profesor Schekman reprezintă o nouă revenire în Republica Moldova a unui membru al familiei sale în ultimii aproape 100 de ani. Încă din copilărie, domnia sa a fost pasionat de biologie, fiind marcat de decesul prematur al surorii sale din cauza leucemiei. În anul 1966, Randy Schekman a absolvit Western High School din Anaheim, California. În anul 1971 a luat diploma de licență în științele moleculare la Universitatea California din Los Angeles. Ulterior, în cadrul aceleași universități, a studiat biologia moleculară, după care a fost înmatriculat la Universitatea Stanford, secțiunea biochimie. În anul 1975, pentru cercetările sale cu privire la replicarea ADN-ului, domnul Randy Schekman a obținut titlul de doctor în științe, după care a urmat postdoctoratul. În anul 1976, tânărul savant a revenit la Universitatea California. Aici, în 1984, a fost promovat în calitate de conferențiar universitar, iar în 1994 devenind profesor universitar. Pentru activitate științifică prodigioasă și calitate umane deosebite, în anul 1999, profesorul Randy Schekman este ales președinte al Societății Americane de Biologie Celulară, membru al Academiei Americane de Arte și Știință, fellow și membru al Asociației Americane pentru Promovarea Științei. În perioada anilor 2006-2011, domnia sa a exercitat obligațiune de redactor, iar din 2011 cea de redactor șef al revistei de profil Alive cu acces deschis. Rezultatele cercetărilor științifice ale profesorului Randy Schekman au fost apreciate în anul 2002 cu premiul Albert Lasker pentru cercetări fundamentale în medicină, premiul Louisa Gross Horvitz al Universității din Columbia, împreună cu J. Rothman pentru descoperirea privind traficul de membrane celulare, un proces în care celulele își organizează activitățile și comunică cu mediul. În anul 2010 i-a fost acordat premiul Maestri al Universității California de Sud. De asemenea, este membru al Comitetului de Selecție pentru Științele Vieții și Medicinei, pentru alegerea câștigătorului premiul Shaw. În 2013, domnul profesor Randy Schekman, împreună cu profesorii Thomas Sudhoff și James Rothman, a devenit laureat al Premiului Nobel în Medicină pentru descoperirile în domeniul mecanismului ce reglează traficul vezicular în celule. Un sistem foarte important de transportare în celule, grație care moleculele sunt transportate în celulă, în locul potrivit, la momentul potrivit. Domnia sa a demonstrat asemănările între căile secretoare ale celulelor drojdii și ale celulelor umane.
Actualmente, domnul profesor este preocupat de aplicarea cercetărilor sale în studiile privind bolile genetice ale transportului de proteine. Profesorul Randy Schekman, de asemenea, este bine cunoscut ca adept al mișcării de acces deschis și al reformei procesului de publicare a revistelor academice. În anul 2021, profesorul Randy Schekman a fost desemnat membru de onoare al Academiei de Științe al Moldovei, onorată asistență. În cadrul acestei întruniri au fost prezentate doar unele informații și cele mai valoroase realizări ale savantului notoriu profesorul Randy Schekman. Fiecare etapă din ascensiunea sa profesională confirmă tanicitatea și dăruirea cu care s-a clădit destinul și s-a urmat chemarea. Distinse domnule profesor Randy Schekman. Comunitatea academică a Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testemițanu de Republica Moldova apreciază înalt atitudinea dumneavoastră deosebită față de țara noastră, față de Academia de Științe a Moldovei, față de Universitatea noastră, fapt pentru care vă exprimăm cele mai sincere cuvinte de mulțumire și profundă gratitudine. Onorați membrii ai Senatului, dragi colegi și invitați, luând în considerare cele relatate mai sus, considerăm că cu satisfacție că prin activitatea multilaterală prodigioasă, prin sprijinul și ajutorul acordat sistemului de sănătate mondial, prin descoperirile fundamentale în domeniul biologiei moleculare, ce constituie temelia tuturor proceselor biologice normale și patologice a organismelor vii, inclusiv a oamenilor, profesorul Randy Schekman merite de a-i conferi titlul onorific de Doctor Honoris Causa a Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testemițanu. Cuvânt de susținere domnului profesor Randy Schekman se oferă domnului Stanislav Gropa, profesor universitar, prorector pentru activitatea de cercetare, director al Institutului Național de Cercetare în Medicină și Sănătate, academician al Academiei de Științe a Republicii Moldova. Domnul academician, poftim. Mulțumesc, onorate domnule rector, onorate domnule profesor Randy Schekman, domnule președinte al Academiei de Științe din Republica Moldova, domnul academician Titlul, onorați academicieni, onorată asistență. Este un moment psihologic important pentru universitatea noastră, deoarece o personalitate de așa nivel, de așa valoare, a acceptat propunerea și astăzi este în rândurile noastre și de azi încolo va fi parte componentă a Universității, fundamentalizându-ne poziția Universității noastre și având un drum evolutiv al marilor personalități care și-au rădăcini din Republica Moldova și de la noi, din țara noastră. Făcând cunoștință cu biografia domnului academician, domnului profesor Schekman, am rămas impresionat. Am rămas impresionat anume de modalitatea prin care noi, cei din Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie, am necesitat să organizăm procesele educaționale, procesele de cercetare. Dumnealui este student. Însă, merge în Scoția, la Edinburgh, unde face studii, direcția de internaționalizare pe care astăzi o avem în universitatea noastră, care încă o dată confirmă că se necesită să ne internaționalizăm, se necesită ca studenții să aibă o mobilitate și se necesită ca anume cercetarea, educația, formarea, specialitate să o începem pe băncile studențești. Ulterior, mergem mai departe și observăm ca pe un cercetător erudit, care își petrece viața
în laborator. Este o educație, este o trăsătură a vieții, este un credo de a merge înainte, de a performa pentru a deveni o stea. Și iată, pas cu pas, dânsul parcurge toate etapele caracteristice pentru un cercetător, pentru o personalitate din știință, ca profesor, asistent, profesor conducător, care ulterior se focusează asupra unor direcții extrem de importante, care pe acea vreme era o enigmă. Oare în macro, lumea noastră macro, în cea micro, ce se întâmplă? Și domnia sa devine un continuitor al acelui care se numea Palladi, academicianul, profesorul Palladi, moldovean, și anume studierea fizicilor, studierea caracteristicilor, arhitecturii celulei, a structurilor care formează lumea înconjurătoare, dumnealui vizualizează legitimități extraordinare, luând de la o celulă, celula drojdie, și evoluând mai departe, ajunge la decizii importante, procese de genotipare, procese de sinteză, procese care, până la urmă, stau și devin la baza unor strategii extrem de importante, cum ar fi strategia sintezei insuline, care astăzi peste 2/3 din populația globului pământesc utilizează, pacienți cu diabet, utilizează rezultatul cercetării care le-a descoperit domnia sa, profesorul Schekman. Deci este o cauză importantă, o cauză sfântă de slujire în baza cercetării. De asemenea, este destul de interesant acel fapt că dumnealui nu și-a însușit privat rezultatul muncii sale, ci a dăruit-o omenirii, a dăruit-o celor care suferă de cancer, celor care suferă de probleme metabolice. De asemenea, ulterior, cercetările domniei sale sunt focusate în alte direcții foarte importante, cum ar fi hepatita C, sau astăzi domnia sa lucrează la o direcție extrem de necesară și importantă, cum ar fi boala Alzheimer, unde numai în Statele Unite sunt peste 5-6 milioane de pacienți, cauzând deci, cauza principală de demență. În plan educativ, m-aș reîntoarce la ceea ce spunea tot pământeanul nostru, concetățeanul nostru, Adrian Păunescu. Deci rugă pentru părinți. Deci este extrem de important să ții minte lumii. Să ții minte cine ți sunt părinți, cine sunt bunerii tăi, de unde s-au adăpat și de unde au crescut. Deci rădăcinile, necătând că astăzi ești în Statele Unite, Canada, Australia sau în alte părți ale omenirii. Ești din Republica Moldova. Ești cetățean, ai pământul tău, de aici ai crescut, aici sunt rădăcinile și aceasta este un credo al educației de a-ți iubi pământul, de a-ți iubi semenii și de a continua și de a lucra pentru omenire, pentru oameni, pentru popor, pentru inteligențime. Vă mulțumim pentru faptul că sunteți dumneavoastră un etalon al inteligențimii, un etalon al continuității și un etalon al savantului. Pe bună seamă, susțin și am votat această decizie importantă a Senatului și, pe bună seamă, este o bogăție pentru universitatea noastră de a avea în rândurile noastre acest eminent savant cu renume mondial. Vă mulțumesc! Și noi vă mulțumim. În susținerea domnului profesor Randy Schekman, cuvânt se oferă președintelui Academiei de Științe a Moldovei, domnul Ion Tighineanu, profesor universitar, academician. Vă rog. Stimate domnule rector, stimate domnule profesor Randy Schekman, onorată asistență, bună ziua! Sunt zile parcă ar fi obișnuite, dar
vreau să vă spun că facem istorie împreună, fiindcă Republica Moldova este vizitată de un mare savant de talie internațională și un savant care are rădăcini genealogice basarabiene. Este o personalitate de excepție și fiind în diferite situații, chiar aceste 2 zile, am participat în cadrul mai multor întruniri, discuții. Este o personalitate de cel mai înalt rang internațional. Și vreau să mai atrag atenția la faptul că Republica Moldova nu a fost vizitată de un laureat Nobel deja 50 de ani. Ultima dată a fost aici academicienii Nicolae Basov și Alexandru Prohorov, exact 50 de ani în urmă, octombrie 1973. Să ne bucurăm că suntem martori acestor evenimente. Ele vor intra în istoria dezvoltării științei, în istoria dezvoltării educației țării noastre. Acum 10 ani, în 2013, Republica Moldova a fost menționată pe portalul premiilor Nobel de către profesorul Randy Schekman, care în biografia sa a făcut referință la rădăcinile sale genealogice basarabiene. Părinții mamei provin din orășelul Lipcani, unde sunt înmormântați bunicii, prin urmare străbunicii profesorului Schekman, ceea ce l-a determinat să declare că este datoria lui sfântă să viziteze Republica Moldova. Deja a avut bilete procurate înainte de pandemie, dar nu a putut să vină, n-a avut posibilitate, fiindcă a venit coronavirusul de tip SARS-CoV-2 și a fost nevoit să abandoneze acea vizită. Profesor Randy Schekman are contribuții deosebite în domeniul cercetării fundamentale în citologie. Pentru descoperirea mecanismului care reglează traficul prin membrane celulare, un proces în care celulele își organizează activitatea și comunică cu mediul, a fost distins cu premiul Nobel. Începând cu anul 2019, a stabilit relații de colaborare cu cercetătorii Republicii Moldova, deschizând la 28 aprilie 2020 simpozionul științific Pandemia COVID-19, suport științific medical sau ce trebuie să cunoaștem despre coronavirusul SARS-CoV-2 și pandemie, convocat de Academia de Științe a Moldovei în colaborare cu Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testemițanu. Vreau să menționez că și grație interacțiunii cu domnul profesor Schekman, Academia de Științe și Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie au reușit să elaboreze, să realizeze multe proiecte comune, conferințe organizate, mese rotunde, anume Academie de Știință și în colaborare cu Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie și Agenția Națională de Sănătate Publică, la 6 februarie 2020, coronavirusul era departe de granițele noastre. Dar noi, citind presa internațională, deci am înțeles că se apropie o mare urgie de noi. Și am organizat o masă rotundă la Academia de Științe. Eu mulțumesc tuturor care au contribuit la organizarea acelei mese rotunde și conducerii Universității și un rol important l-a jucat toți acești ani doamna academiciană Eva Godoma, care
este acea punte de legătură între Academia de Științe și Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie. Păi acea emisiune, acea masă rotundă din 6 februarie 2020 a fost reflectată de 4 posturi de televiziune care transmiteau în direct ce discutăm noi. Și noi atunci am atras atenția domnul membru corespondent Viorel Săcaru, un participant activ la toate aceste evenimente comune și aduc sincere mulțumiri și domnului prorector, domnul academician Gropa. Deci, noi atunci am atras atenția la unele lucruri și probabil că ele au avut un efect, dar cu regret, iată, pandemia totuși ne-a găsit nepregătiți și în primele luni noi am pierdut mulți colegi. Și fiecare dintre noi a pierdut și persoane dragi, și cunoscuți, dar și colegi, membri ai Academiei. În primele luni am pierdut. Mai apoi, când deja, desigur, toți au fost mai pregătiți, deja situația s-a luat sub control. Domnul profesor Schekman a susținut online de la tribuna Academiei de Științe a Moldovei o serie de prelegeri publice despre importanța științei fundamentale în medicină. În această perioadă de comunicare online, profesorul Schekman a acordat interviuri și a participat împreună cu profesorul Emil Ceban, membru corespondent al Academiei de Științe a Moldovei, și subsemnatul la emisiuni televizate, la TVR Moldova, emisiune Obiectiv Comun, din 29 iunie 2020, și la postul Moldova 1, din 5 aprilie 2021, emisiune concret. În cadrul acestor emisiuni, profesorul Schekman a adus informații de ultima oră cu privire la pandemie și problemele ce țin de răspândirea coronavirusului SARS-CoV-2 și elaborarea vaccinurilor. Menționăm că referitor la vaccinuri, profesorul Schekman încă în luna iunie 2020 a declarat următoarele: sunt foarte optimist că vom avea un vaccin eficient până la sfârșitul anului. Diferența dintre eforturile pe care le depun cercetătorii să găsească un vaccin pentru coronavirus și eforturile depuse pentru elaborarea vaccinurilor pentru alte maladii este criza mondială în care ne aflăm. Foarte multe companii din întreaga lume și guvernele statelor au investit miliarde de dolari în cercetări paralele. Multe dintre acestea vor eșua, dar unele dintre ele, sunt convins, vor avea rezultate în elaborarea măcar parțială a unui vaccin până la finele anului. Luând în considerare colaborarea fructuoasă cu cercetătorii din Republica Moldova și deschiderea sufletească a domnului profesor Randy Schekman spre noi, Adunarea Generală a membrilor titulari și membrilor corespondenți ai Academiei Științe a Moldovei din 28 mai 2021 l-a ales unanim în calitate de membru de onoare al Academiei de Științe a Moldovei. Profesorul Randy Schekman este membru al Comisiei de Specialitate a Academiei de Științe în domeniul medicinei și al Colegiului de Redacție al revistei Academos. Ieri, în cadrul lecției publice Calea spre Premiul Nobel, domnului profesor Randy Schekman i-au fost înmânate însemnele de membru de onoare al Academiei de Științe a Moldovei. Agenda vizitei domnului profesor Randy Schekman în Republica Moldova include prezentarea raportului științific plenar, gene, celule și descoperiri în știința fundamentală și boli, în cadrul Conferinței Științifice Internaționale în domeniul nanotehnologiilor și ingineriei biomedicale, care își va începe lucrările mâine, 20 septembrie, curent, la ora 9:30, în incinta Institutului Muncii, precum și vizita la Lipcan, ea fiind prima întoarcere la baștină a unui membru al familiei Schekman în decurs de circa 100 de ani. Referitor la conferință, pot să spun că primele două ediții au fost organizate în incinta Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testemițanu. Și
Prin aceste acțiuni a fost pusă o bază solidă de colaborare între Academia de Știință a Moldovei și Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testemițanu și astăzi avem și alte rezultate foarte frumoase și realizarea unor proiecte europene, internaționale, în comun și însăși vizita profesorului Randy Schekman este rezultatul interacțiunii noastre. În contextul perspectivei Republicii Moldova de aderare la Uniunea Europeană, suntem încrezători că vizita laureatului Nobel Randy Schekman la Chișinău va dinamiza dezvoltarea științei în Republica Moldova prin conștientizarea importanței activității de cercetare și susținerii oamenilor de știință, prin finanțarea adecvată a domeniului și motivarea tinerilor talentați pentru a urma o carieră în știință. Chiar jumătate de oră în urmă am avut o întrevedere la Parlament cu participarea domnului profesor Schekman, așa că avem un susținător la nivel internațional, în dorința noastră de a crea capacități în Republica Moldova în știință și tehnologie și de a integra știința noastră în cea europeană și internațională. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Onorată asistență, în baza celor expuse, dați-mi voie să îl invit pe domnul profesor Randy Schekman. Stimate domnule profesor, în numele Senatului și a tuturor celor prezenți, dați-mi voie să vă înmânăm diploma și atributele de Doctor Honoris Causa a Universității noastre. Distinție domnule profesor Randy Schekman, Doctor Honoris Causa al Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testemițanu din Republica Moldova. În numele Senatului și a celor prezenți, vă felicităm cu prilejul conferirii titlului de Doctor Honoris Causa al Universității noastre. Vă dorim multă sănătate, fericire, prosperitate dumneavoastră și familiei dumneavoastră. Noi realizări în activitatea profesională atât de importantă pentru viața și sănătatea oamenilor. Are we ready with the slides?
Okay. Cu toată asistență, oferim cuvântul doctorului Doctor Honoris Causa a Universității noastre, domnul profesor Randy Schekman. Rector Cheban, Vice Rector Gropa, President Tianangyu. Ladies and gentlemen, it's a pleasure to be here today. I'm deeply honored and moved by this occasion. This is a trip that I've been anticipating for several years. President Tiganyanu had been persistent in getting me here over the course of the pandemic and then the Russian invasion of Ukraine, and finally I was able to make it, and I'm just delighted to be here. What I learned from my visit that I didn't appreciate until these just past 2 days is the deeply held spirit of democracy that has taken hold in Moldova in the shadow of the former domination by the Soviet Union and the new threat from the East with a resurgent dictatorship in Russia. It is really buoys my spirit to appreciate the level of commitment that Moldova has to a democratic future and a union with Western Europe. This is a desirable goal, one that I hope to be able in my own way to contribute to in the years ahead. What I wanted to do this afternoon was to not simply tell you about my own journey in the research activities in my laboratory over the past over 47 years at Berkeley. Rather, I want to give credit to the great Romanian scientist George Palade that I had the pleasure of meeting and enjoying interactions with over much of my career. In this first slide, you see an image of Dr. Palade near the end of his career when he was a professor at the University of California, San Diego. And I want to give credit to the achievements of what Palade did in his own career, largely in New York City at the Rockefeller University, where he revolutionized our understanding of intracellular membranes, largely in the exocrine pancreas, with his powerful tools of electron microscopy. The instrument that he's seated next to in this first slide was first developed by engineers in Germany in the 1920s to be used as a tool to evaluate minerals and physical materials. It was entirely inappropriate at the time of its invention to be considered as a tool for exploration of cells. But what Palade and Keith Porter in New York did was to devise ways of preserving tissues by chemical fixation, dehydration, and embedment in plastic to be able to visualize intracellular structures by slicing, initially with a glass knife and then eventually with a diamond knife, thin slices of cells where the intracellular intricacies of an exocrine cell could be visualized by the scattering of electrons in the electron microscope. The chamber, the long chamber that you see in the instrument next to him, is a projection of electrons onto a screen which holds a thin plastic slice of a cell. And much of the cytoplasm of the cell, the electrons pass directly through, but by the judicious use of stains, one can highlight particles in the cytoplasm of cell. Palade was actually the first to discover the ribosome, the seat of protein biosynthesis in cells, simply by visualizing cells, eukaryotic cells that had ribosomes actively engaged in protein synthesis. And what you'll see, if I can see the next slide, is an image, one of the many dramatic images that Palade was able to achieve through the efforts of his colleagues, including David Sabatini and Keith Porter. He was able to visualize the elaborate labyrinthine network of membranes that comprise the structure
called the endoplasmic reticulum. You see on the left a broad view of this structure, which is a kind of a canal network of membranes in the cell, which is engaged in the capture of protein molecules, such as insulin, that are transported across a membrane and fold within the luminal space of the endoplasmic reticulum. The thousands of such proteins that cells of exocrine pancreas manufacture are made, are transferred across the membrane by ribosomes that you can see in panels on the right, ribosomes that are attached to the cytoplasmic surface of the endoplasmic reticulum membrane. These were first visualized by Palade. He was then able to break exocrine tissues apart and to isolate membrane pieces. If we can see the next slide. He was able to isolate membrane pieces. This is a cartoon showing a fragment of the endoplasmic reticulum with ribosomes bound on the cytoplasmic surface, engaged in the synthesis of secretory proteins, molecules like zymogens or precursors of insulin, translocated through what Palade predicted would be a channel in the ER membrane, a protein channel that would convey unfolded, newly synthesized polypeptides across the membrane into the interior luminal space of the ER, where the molecules would fold then to achieve their three-dimensional final structure and would be packaged into vesicles for transport subsequent to the pathway. He not only was able to visualize these with isolated membranes, but he was able to reproduce in the test tube the completion of the synthesis of secretory proteins that had initiated their insertion into the ER membrane at the moment the cells were broken. He could complete this and achieve the fully formed luminal folded molecules of proteins that ultimately would be secreted from the cell. This was the first really serious biochemical reconstitution of a membrane traffic event. This was achieved in the 1970s, long before any other such achievements were published. If I can see the next slide, I'll now summarize a quite labor-intensive, really brilliant series of experiments conducted by a postdoctoral fellow by the name of Lucien Caro, who worked in the Palade lab in the late 1960s. The question was, in examining exocrine cells and the abundance of membranes in addition to the endoplasmic reticulum, Palade and colleagues were able to visualize structures of the Golgi apparatus. This was an organelle that had first been detected by Camillo Golgi, an Italian cytologist in the late 19th century. It was a structure that could be visualized in all kinds of cells, even in microorganisms, but its function was obscure until the set of experiments that I'll tell you about now that Palade did in the 1960s. What Palade did was he took pancreatic exocrine tissue and he made thin slices of the tissue so as to preserve biological activity in the slice. And he exposed these slices to carbon-14 radio-labeled amino acids for a brief period of time, 5 minutes or so, such that only newly synthesized molecules would acquire carbon-14 radio label. He then took a sample and fixed it for dehydration and embedment in plastic, cut sections, and in the initial 5-minute pulse, he took these specimens, these thin slices, and put them on an incredibly thin photographic emulsion, which could be covered up and then stored for months to allow enough carbon-14 decay events to be visualized eventually on the photographic emulsion in the form of lead deposits from the radioactive decay. And if you look at the diagram on the left, you'll see a thin section of this cell with secretory granules in the upper right-hand corner, the endoplasmic reticulum membrane largely in the middle of this structure, and then you'll see grain tracks representing carbon-14 decay events
that populate the ER membranes in this experiment. This was the first very clear demonstration, in addition to what he had done that I described a moment ago, that newly synthesized proteins are really inserted into the ER membrane. Now that was a nice observation, but what was really even more impressive was that the initial sample, the 5-minute pulse, was then followed by a period of 20 minutes to an hour or 2 hours of chase, incubating the tissue slice in the presence of a huge excess of non-radioactive amino acids, such that one could monitor the progression of radioactive molecules from station to station in the cell. It took about an hour before radioactive proteins appeared to be secreted from cells, but he could visualize, again using these same grain tract analyses on a photographic emulsion, where the grain tracts appeared subsequent to their appearance associated with the endoplasmic reticulum. Now, I don't show you all of the data from these studies, but if you look at the event on the image on the right, you'll see eventually that the grain tracts appear in immature granules. These are the lighter staining granules that you can see in several instances on this slide. But in the interim, during a 20-minute chase, the grain tracts appeared over this structure, the Golgi apparatus. And so this was the first experiment to demonstrate that the Golgi apparatus was a station along the path from the ER membrane to granules, eventually to secretion in the cell, from the cell. Now, we can study these events using much more sophisticated techniques. Nowadays, in an experiment that would take no more than an hour to do in the laboratory, these are experiments that took years to complete in Pilates' lab at the Rockefeller University. If I can see the next slide, please. Well, summarizing a great deal of work that he achieved in the late 1960s, he was able to develop a path that you can see here, where initial proteins such as insulin are deposited into the endoplasmic reticulum. He was able to visualize vesicles that pinch from the endoplasmic reticulum and to deliver their content to the Golgi apparatus or to an organelle that we now know to be the endosome, that is a precursor of the structure of the lysosome. And he put this all together quite beautifully in some papers that were eventually published in the late 1960s. Next slide, please. Well, I had the pleasure of first meeting Dr. Pilati because he was a close friend of my graduate mentor at Stanford University, where I did my PhD, Dr. Arthur Kornberg, who had won a Nobel Prize himself for the discovery of the first enzyme responsible for copying DNA, the DNA polymerase. The year before I started graduate school, in 1969, Dr. Kornberg did a series of sabbatical visits, including a 3-month stay in the Pilati laboratory in New York, where they became close friends. Then subsequently, Kornberg invited Pilati to give lectures at Stanford, and I was there as a young student to see the master at hand. But the most informative experience I had in my career came after I finished my PhD. I did a sabbatical period of 2 years in a laboratory at University of California, San Diego. And just by chance, in the month after I started my postdoc, Pilati was awarded the Nobel Prize in Physiology or Medicine in 1974. And that month, just after the ceremony in Stockholm, actually in December of that year, there was a symposium of the American Society for Cell Biology, which just happened to be in San Diego that year. And Dr. Pilati flew from Stockholm to San Diego to deliver a lecture on basically the substance of the discoveries that I've just shared with you. These discoveries were all put together in a brilliant summary review article published the following year, 1975, in Science magazine, entitled Intracellular Aspects of the Process of Protein Secretion. This became the Bible for the work in my lab that started just after I finished my postdoc. Pilati delivered a lecture to a most appreciative audience of cell biologists in that symposium, who rose to a standing ovation after he completed his lecture. So that was how much he was revered
by members of the cell biology community. Next slide, please. Subsequent to that, in 1979, several years later, Palade was instrumental in helping the Siminescus, who were postdoctoral fellows in his lab. Nicolae Siminescu and Maya Siminescu, who can be seen in the front row, together with some of his other proteges, Christian Dedoux, just to Palade's left, his wife Marilyn Farquhar, just to his right, Günter Blobel, his great protege, who subsequently won the Nobel Prize for the signal hypothesis in that shock of white hair standing next to Marilyn Farquhar, and David Sabatini on the far right, another protege who was so instrumental in Palade's work. These were founding representatives of an institute of cellular biology and pathology that was developed in Bucharest starting in 1979, I'm sure largely under the influence of Palade and his great championing of Romanian science during that period of time. Well, I began my career in 1976 at UC Berkeley, having been inspired indirectly by Palade's work. What I found quite remarkable in his discovery and the lecture that he gave at that meeting in San Diego was the enormous complexity and implications of what he had observed, but without any molecular understanding of the mechanism of the process. In 1974, when he won his Nobel Prize, not a single protein molecule or a lipid had been defined to have a role in this elaborate process of protein secretion, which is so fundamental to all aspects of physiology. And so, given my own background as a reductionist biochemist with training of the great enzymologist Arthur Kornberg, I decided to take a more reductionist approach to understanding protein secretion. And to do this, I decided to look at a simple organism, baker's yeast, that I felt would have the tools necessary, using both genetics and biochemistry, to identify the machinery that underlay the phenomenon of protein secretion that Palade had so brilliantly divined. Next slide, please. So here is a yeast cell. This is a scanning electron microscope image of a yeast cell, such as you might see growing on the surface of a grape. In the mid-1970s, when I began this work, yeast was already a very popular model organism to study fundamental cellular physiologic processes. Genetics had already been used by Leland Hartwell and Paul Nurse to dissect the events in the cell division cycle. And there was already emerging studies on the enzymes essential for DNA replication and RNA synthesis, using yeast as a genetic model organism, a genetic model eukaryotic organism. Now, yeast cells grow and divide a little bit differently than human cells. They don't divide in half, they form a bud. And if you look at the cell in the middle of this slide, the lower right, you'll see a small bud emerging. This is the daughter cell that emerges from a particular point on the surface of a mother cell. It grows incrementally during the next 90 minutes or so that a yeast cell is growing in a rich nutrient broth, until the daughter cell becomes approximately the same size as the mother cell. And you see an example of this on the left, a mature daughter cell still attached to the mother cell. And at that point, when they are in approximately the same size, a septum is formed and the cells divide in half, and that process can resume over and over again as long as the nutrient conditions are suitable. Now, this is enormously valuable in comparison to the relative difficulty of studying human cells growing in culture, because these cells can grow ad infinitum to produce billions of copies of identical, genetically and morphologically identical cells. Now, it was clear, even when I started, that yeast cells are eukaryotes. They have a nucleus. It was clear that they produce and secrete glycoproteins, which is characteristic of a eukaryotic cell. But essentially nothing was known about the mechanism of this process. So if I can see the next slide. In 1978, one of my first graduate students, starting to look at yeast,
had examined the kinds of structures inside of a yeast cell that may accompany the process of secretion. This student was a brilliant student by the name of Peter Novick, who was instrumental in the development of what I'll tell you about very briefly in a moment. And just to close the circle on that, Peter Novick now went on to his own distinguished independent career, and he is, in fact, the George Palade Chair of Cell Biology at the University of California, San Diego. In May of 1978, Dr. Palade accepted an invitation to visit my department at Berkeley, the biochemistry department, to deliver a series of honorific lectures. I had the pleasure of introducing him for one of his lectures and the pleasure of meeting with him personally to describe our effort to use genetics to define the process of protein secretion in yeast cells. And I've saved this poster from that event, a memorable event early in my career that you see before you now. If I can see the next slide. Well, one of the things that's perfectly clear when you cut a thin section through a yeast cell is it's not a pancreatic Eisner cell. It seems much simpler. This is a thin slice through a cell that has initiated the formation of a bud, which is the structure that you see in the upper left side of this slide. Most of the cytoplasm in the yeast cell is filled with ribosomes. All the particles that you see are ribosomes busy making the thousands of different proteins that a yeast cell requires. You see other membranous structures. In this section, you see a structure through a membrane called the vacuole, which is the yeast equivalent of the lysosome. You can see attached to the cytoplasmic surface of the plasma membrane a tubule or a sheet of membrane corresponding to the endoplasmic reticulum. But what Novick and my attention was drawn to was a collection of small vesicles that you see congregating under the bud portion of the cell. We imagined that these vesicles would convey not insulin or chemical neurotransmitters, but rather convey the proteins that yeast cells need to grow in the environment, and would then secrete these by vesicles fusing at the plasma membrane to the outer cell wall, where polysaccharides could be harvested to deliver glucose into the cell. But in addition, we imagine that the membrane bilayer that surrounds each of these vesicles would comprise a building block of lipids and membrane proteins that would, by a process of membrane fusion, allow the plasma membrane to grow in a quantal manner. That is, each fusion event would add a bit of membrane to the growing plasma membrane, and eventually, after 90 minutes, the black plasma membrane surrounding the bud portion of the cell would be as large as the plasma membrane surrounding the mother portion of the cell. Well, that was a simple prediction, and the way to test that was to use classical genetics. That is, to look for mutations in cultures of yeast cells exposed to a chemical mutagen that would introduce point mutations into genes essential for the secretion process. Now, of course, if the process of secretion is linked to the process of plasma membrane growth, it would follow that mutations in such genes would be lethal events. If you block the assembly of the plasma membrane, the cell will surely die. Well, there is a way that microbiologists have developed to easily tackle such a problem, and that is to look for mutations that confer a temperature conditional phenotype to a cell. That is, typically one can find mutations often in amino acids on the surface of a folded protein, changes in amino acids that cause the protein to be thermally unstable. Yeast cells can grow at a range of temperatures from 25 degrees up to 38 degrees. And so mutations that cripple a protein in a thermal unstable manner will often allow a cell, even if it's in an essential gene, to grow perfectly normally at room temperature. But when those cells are challenged by warming them to a high but not an inviolable temperature in which wild-type cells would die, those cells may die because of a failure in proper folding of an essential protein. So these are classic mutations. They're called temperature-sensitive lethal mutations. Novick and I collected
a couple of hundred different randomly selected clones of yeast cells that all share this temperature-sensitive growth phenotype. Now, of course, the mere fact that such mutations were lethal when the cells were elevated to 37 degrees did not immediately imply the nature of that lethality. And so what Novick devised was a series of very simple enzyme tests to look for, among the mutant clones that we had isolated, for those rarer events where cells, when stressed at the high temperature, continued to synthesize proteins that would be secreted, but instead of secreting them, would accumulate them inside of the cell at the expense of secretion. He had one such mutant, which we called SEC1, at the time of the Palade visit in May of 1978. And he had the opportunity to tell Dr. Palade about his preliminary results at a dinner that was organized by the graduate students. And Palade then suggested to Novick that, of course, he would have to cut thin sections through the cell to see what was going on, where these enzymes had accumulated. And I'll never forget one of the great exciting moments of my career came a couple of months later when Peter, in the electron microscope room in the basement of our building, called me on the phone to tell me to come down and have a look. So I ran down and I saw, if you can show me the next slide, an image that really took my breath away. You recall from the slide that I just showed you the relatively small number of vesicles that accumulate under the bud portion of a normal cell. But these cells, when incubated for a couple of hours at 37 degrees, cause vesicles to pile up throughout the entire cytoplasmic volume, thousands of vesicles that fail to fuse because of a defect in what we now know to be a protein that is required for the fusion of membrane vesicles at the plasma membrane, not only in yeast, but in all cells. We, in our genomes, have copies of a human SEC1 gene required for the secretion of granules containing insulin or zymogen granules. In the brain, the neuronal form of SEC1 is responsible for the fusion of synaptic vesicles at the presynaptic membrane. It is an essential gene in all eukaryotic organisms. Well, this was a eureka moment for me and for the lab. And so Novick and I spent the next year and a half isolating hundreds more such mutants to define dozens of genes that populate the entire secretory pathway. If I can see the next slide. Well, this is now a summary of a great deal more work. Over the years, not only Novick, but subsequent students and postdoctoral fellows in the lab were able to reproduce in this cartoon the stages in the secretory pathway that Palade had defined by the techniques that I shared with you a few minutes ago. But in this case, we could show that each step in the pathway required a set of genes unique to that step in the pathway. For instance, in subsequent molecular cloning and biochemical experiments, we could show, we were able to define the genes that encode the channel in the ER membrane through which secretory proteins pass. A channel that is conserved in all organisms, not only eukaryotes, but also in bacteria. We were able to discover the molecules that are responsible for pinching vesicles off the ER membrane, or for sorting proteins that are trafficked from the Golgi apparatus to the lysosome. And finally, to define those genes, as you see on the far right, that are required for the movement and fusion of vesicles at the cell surface. On cloning the genes, we were able to define the nucleotide sequence of the genes, and subsequently, when the human genome was sequenced, it became obvious that these genes were evolutionarily conserved over 2 billion years of evolution. So much so that it became popular to use yeast as a production vehicle for the manufacture of important clinically relevant proteins such as human insulin. Indeed, we now have available 1/3 of the world's supply of human recombinant insulin made in fermentation plants that grow large quantities of yeast cells. Can I see the next slide? Well, as my career advanced, I continued to remain in close contact with Dr. Palade, who had
moved from Rockefeller University to start a new cell biology department at Yale, and subsequent in his career, he moved to UC San Diego to create a new department there. And on the occasion of an anniversary, of a birthday celebration in honor of Dr. Palade, I was pleased to meet him and to deliver a lecture in his honor. Finally, in the next slide, shortly before his death, I had the double privilege of delivering the Palade lecture in his honor at Yale University in the cell biology department he created. He was no longer there. He was actually at this point rather ill, still at home in San Diego, but it was a treat to be able to speak to his colleagues at Yale in this lecture. Well, finally, he passed away later that year, just very shortly before another brilliant biochemist, chemist, and microscopist, Roger Chen, invented a new way of visualizing molecules in living cells. The use of the green fluorescent protein revolutionized our ability to visualize in living cells the very events that Palade had taken so painstakingly to discover decades earlier. I was asked on the occasion of his death to write an obituary in his honor, and so on my last slide is a reproduction, next slide please, is a reproduction of my story about Palade, which I've shared with you. But even more than the brilliance of his science was his scholarship in broad areas, his humanity, and his gentle touch. He was a remarkable man, a man of many talents, and the founder of the field that I feel I owe so much to. Well, thank you for your attention, and again, I'm so pleased to be here today. Și noi vă mulțumim. Distinși membri ai Senatului, onorată asistență, dragi invitați. Astăzi am primit în comunitatea academică a Universității noastre o personalitate de talie internațională. Un laureat al Premiului Nobel, care, prin descoperirile sale științifice, a elucidat tainele organismului uman cu repercusiuni benefice pentru înțelegerea, pentru profilacție și tratamentul celor mai serioase și severe patologii. Ședința de astăzi a înscris încă o filă de o importanță majoră în istoria Universității. Lista personalităților remarcabile care s-au învrednicit cu titlul onorific de Doctor Honoris Causa al instituției noastre s-a completat încă un nume meritoriu. Primiți, domnule profesor, încă o dată sincerele noastre felicitări și onorată asistență, ședința festivă a Senatului se declară închisă. Vă mulțumim tuturor. Rector Chibana, before we conclude, I have one last gift that I'd like to give you in honor of this visit. And if I can pull it out of my pocket, I'm going to deliver it to you directly. A small memento of my trip to Moldova. This is your own Nobel Prize. In this case, it's made of chocolate. Претендент на премию